După mini-vacanța de Sfântă Mărie, 70 de șoferi au rămas pietoni după ce au fost prinși băuți la volan. În cele 4 zile libere, 600 de polițiști au acționat pe drumurile județului, astfel că în bilanțul prezentat de aceștia se arată faptul că oltenii uită de orice lege și reguli de circulație atunci când vine vorba de petrecut. După ce s-au trezit din beție, sute de olteni vor merge să plătească și pentru faptele lor. În cele 4 zile, polițiștii au aplicat 881 de sancțiuni contravenționale, în valoare totală de 278.496 de lei, dintre care 744 pentru încălcarea regimului rutier, 106 pentru încălcarea normelor privind ordinea publică și 31 pentru alte abateri. Polițiștii au constatat 137 de infracțiuni, dintre care 15 infracțiuni contra siguranței circulației pe drumurile publice, 40 de infracțiuni contra patrimoniului, 71 de infracțiuni contra persoanei și 11 de altă natură. În această perioadă, polițiștii au depistat 6 persoane urmărite național, au intervenit la peste 1000 de evenimente, dintre acestea 941 fiind sesizate prin 112. Totodată au fost reținute 70 de permise de conducere, dintre care 15 pentru conducerea autovehiculor având o concentrație alcoolică de până la 0,40 mg per litru alcool pur în aerul expirat, 37 pentru depășirea vitezei pe un anumit sector de drum cu mai mult de 50 de km la oră și 18 pentru alte albateri, fiind retrase și 25 de certificate de matriculare pentru defecțiuni tehnice sau cu inspecția tehnică periodică expirată. Șoferii opriți în trafic au fost testați și antidrog. Din fericire, nu au fost depistați consumatori.